după o pauză de 5 ani într-un derby de România, cum ați trăit acest meci? Bine, Steaua ne-a fost surpriză jucând cu cei 6 jucători de atac care sunt foarte, foarte tehnici. Dar așa am fost destul de bine organizați, în opinia mea. Am cedat posesia, dar contraatacul nu mi-a plăcut. Pentru că puteam să înscriem mai multe goluri dacă eram atent. Nu știu dacă era corect să câștigăm noi, pentru că și-au creat ocazii Steaua de gol. Mai ales am avut probleme în partea stânga noastră a apărării, unde apărea și Enache și Stanciu și Popa. Deci acolo am avut ceva probleme, de acolo au venit și ocaziile care și le-au creat Steaua. Dar pe ansamblu eu zic că e un rezultat echitabil, cu toate că impresia e că am avut noroc. Că Steaua ne-a dominat fără să-și creeze foarte multe ocazii, ținând cont că au avut 6 jucători foarte tehnici în față, jucători pasatori foarte buni, ne-a fost puțin dificil. Probabil în continuare o să vedem. Noi, dacă ne transferăm jucătorii care vrem până pe 31, vom arăta altfel în continuare. Sigur, vom avea mai multă calitate. S-a întâmplat la pauză, v-am văzut destul. Da, te mai enervezi până la urmă. Nu, te mai enervezi că sunt oameni necivilizați aia. Înjura pe Dănciulescu unul și făcea în toate felurile. Te enervezi când vezi că nu ești respectat pentru munca care o fac. Că și eu pot să iau bilet și să-l înjur pe el. Plătesc biletul și îl înjur. Înțelegeți? E ceva așa de nedescris câtă lume fără cap, fără minte, fără, nu are rost să vorbim. Dar n-are rost, că ăștia sunt suporteri și n-au... nu sunt prea multe de spus de meci. Pentru mine așa, oricum o să-l analizăm bine. O să vedem că și Filip nu are voie să facă faulul ăla, niciodată nu e voie să faci așa ceva. I-am și spus, acolo putea să facă un faul tactic, să se întoarcă, să intre în ăla, nu cu cotul. Și din păcate o să-l pierdem câteva meciuri. Nu știu câte etape o să primească de suspendare, dar trebuie să ne descurcăm. Vă va fi greu să-l păstrați pe rotariu, gol după gol? Nu cred. Păi nici nu-și dorește să plece, sincer vă spun. Deci nu-și dorește să plece și mă bucură că vrea să rămână și să construim o echipă pentru suporteri, aduce galerie frumoasă. Vorbit cu el, v-a spus că nu-și dorește să plece de la Dinamo? Da, el își dorește anul ăsta să câștigăm ceva, adică să sperăm că câștigăm titlul, asta ne dorim. Nu știm, că suntem la început, da? Încet lucrurile le vom rezolva. Zic eu, și mai sus, adică echipa trebuie să joace mai sus, adică vorbesc de lucrurile de fotbal, ceea ce mă interesează pe mine. Vom rezolva, trebuie să analizăm și să facem puțin să jucăm mai bine. Apropo de galerie, suporterii ar fi vrut să pregătească o coreografie, însă nu li s-a permis. Bine, o să pregătească când o să fim noi gazde, o să vedeți atunci, cred că iară toată Europa o să se mire. Bravo lor, ne încurajează, sunt aproape de echipă, cred că și echipa are atitudine, cu toate că sunt convins că noi vrem mai mult. Și noi de pe bancă și din teren vrem mai mult pentru suporteri să facem. O trecut prea mult timp de când am luat un titlu. Știu că va fi greu anul ăsta. Vom avea echipe care se vor bate cu noi, dar până la urmă, cred că la sfârșit când trage linie, noi trebuie să fim acolo în față.